Selena Gomez le pregătește fanilor surprize pe bandă rulantă. După ce a lansat colecția de make-up Rare, artista a revenit cu varianta demo a piesei Lose You to Love Me. Versurile piesei i-au pus pe fanii artiste pe gânduri. Aceștia au lansat în online multe teorii conform cărora piesa ar fi inspirată de relația Selenei cu Justin Bieber. A trecut aproape un an de când am lansat una dintre cele mai importante piese din cariera mea și prima mea piesă care a ajuns numărul 1 în Billboard, Lose You to Love Me. Pentru a sărbători acest lucru cu voi, am lansat varianta demo pe care mulți dintre voi mi-ați cerut-o, a scris Selena pe Twitter.